Astăzi vorbim despre dragobete. Luna februarie este luna dragostei, luna iubirii și totodată trecerea lumii de la anotimpul de iarnă la anotimpul de primăvară. Dragobetele face parte din tradiția noastră populară, sărbătorit în fiecare an pe 24 februarie, deschizător al primăverii și fiu al babei Dochia. Dragobetele, numit și logodnicul păsărilor. Fecior chipeș și puternic, este în tradiția populară ocrotitorul iubirii și cel care aduce noroc îndrăgostiților. Pe vremuri de dragobete, fetele și feciorii se îmbrăcau în haine de sărbătoare și porneau spre pădure, unde culegeau ghiocei și violele. Culesul florilor se făcea cu voie bună, cu cântece, dar și cu un fel de joc denumit zburătorii. La ora prânzului, fetele fugeau spre sat, în timp ce băieții le fugăreau în încercarea de a le prinde și de a le săruta. Dacă băiatul îi era pe plac, fata se lăsa prinsă și sărutată. Sărutul marca în acest caz logodna dintre cei doi tineri. Tot de dragobete, gospodarii se preocupau mai mult decât de obicei de animalele din bătătură. Se considera că în această zi păsările își aleg perechea în viață. În unele părți, fetele nemăritate strângeau zăpada puțină ce se mai găsea, numită și zăpada zânelor. Apa obținută în urma topirii zăpezii, surâsul zânelor, ar fi avut proprietăți magice când venea vorba de iubire. Fetele obișnuiau să-și clătească chipul cu această apă pentru a deveni la fel de frumoase ca zânele. De asemenea, în unele zone ale țării, ajunul zilei de dragobete are aceeași semnificație ca noaptea de bobotează. Fetele care doreau să-și afle ursitul își puneau busuioc sfințit sub pernă. Pe bună dreptate, dragobetele este considerat unul dintre cele mai frumoase obiceiuri străvechi ale poporului român.